Salam, prieteni, bine vă regăsesc la un episod astăzi, nici că Brawl Stars. Am avut conducere și mi l-am prefăcut, le-am instalat acum. I-am amintit că am brawleri și am multe chestii și jocul este popular acum. Și am decis să ne jucăm și noi. Hai. Revin. Din mici cu ăștia. Mamă, și ăsta e cel mai bun. Adică, nu chiar cel mai bun, dar cum să mișcă mereu. Mă, frate! Recunosc că am jocul și trebuie o jumătate de an, dacă nu mai puțin, nu mai știu. Stau aici. Băga-mi și băga-mi și ceva. Și pe mine îmi cheamă Bogdan Mufa. Toți. Corley Bogdan Mufa. Asta să vă arăt brawlerii mei. L-am pe Micu, l-am pe Bo, l-am pe Barry. Revin. Mamă, ce mi-a scăpat telefonul din mână. Noroc că nu l-a spart, băga mi ieși. Poate l-a spart. Mamă, cât a duncat. Să nu vadă mama. Mamă, că nu l-a spart. A rămas doar brawlerii mei. Mi-am pe ăștia i-am. Am pe M, Spam, Jessie, 8-bit, Jackie, El Primo, Brock, Cole, Barley, Poco, Nita, Selly cu Griff, Barley, Micu și Bo. What a colorful demise. Ăștia nu-s ai mei. Enter the Dragon Man.
Dăm un mici așa. Dăm un mic. Mamă. Asta mă pun de pe aici. Și am ieșit. Să jucăm aici. Îl primim și Gold. Hai pe Gold. Ce ziceți, câștigăm? Ia, cea mai bun! Am cel mai bun este, îmi place. Dai mai așa la skin. Ce faci, mă? Nu mai ce faci, mă? Ce mai bun? Pardon, dacă s-a auzit că am râgit. Am râgit. Nu am râgit. Mănânc o ciorbă de burtă pornă pe ce închid. Vorbesc serios, face mama. Ha ha ha! Ha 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 ha! Ultimul jucător la recal meu. Mă, dă-te încolo, mă, dă-te încolo, mă. Cel mai bun. Locul 1. Gunoi roz sau gunoi Messi. Locul 1, numai 1. Hai să faceți noi ei. Dacă ați ajuns până aici, la acest videoclip, vă rog foarte mult să apăsați butonul nostru de like și să dați un subscribe, să facem de singură abonați. Nu mai am acel joc Single Simulator, că mai păsam cu el, dar vă arăt ultima oră când închid. Vă arăt... Dați like! Dacă n-ați dat până acum, dați like să vedem cine va pica. Mai dai like? De la 3, 2, 1 și... Sper că ați dat like. Sper că ați dat like. Mă dăm. Iar una. Hai, acum subscribe. 3, 2, 1 și... Sper că ați dat. Rar. Așa, am 1131 de trofee.
La cine mai am să dau, că nici nu știu. La ăla și la Bu. Domnul Let Bu. your spirit soar. One breath, one shot. I fight for my ancestors. Mamă. Bănuți. Nu mai am coinsuri. Gemuri. My aim is true. Ia să vedem. Bă, sau să mi să fie gemuri și meu. Nu pe ăsta. May you find peace. Pe ăsta. Nu că e mai ieftin. Al lor ăla. Ăla sau ăsta. Să te vezi ce școală arată eu tot. Let's go! Bă, frate, dar ăsta e cel mai bun jucător unde este. Mamă, cel mai bun. Ce mi-a picat, mă? Dis. Hai mă, să dăm aici un meci. Lasă. M-am mutat la Vodafone. Hai mă, aici nu e cine mai bun, noi sau ăia. Mamă, ce brawler are ăsta, bă, e ăla nou. Bă. Oh, mai. M-a omorât. Îmi place. Haha. Yeah, boy. Yeah, boy. Lagunul mai unul mere uite. Nu mai știu cum e engleză. Da, bă, uite. Uitați ce jocură. Bă, mai cam atât și cu acest